De ce ne gândim la probleme în loc să ne gândim la soluții? Poți să schimbi lumea, poți să schimbi mediul, poți să le dai copiilor tăi o viață mai bună. Resursele de apă. Gândește-te la soluție. Consumul rațional al apei. Te-ai gândit vreodată câtă apă cheltui? Folosirea inteligentă a apei poate avea un impact mare atât pentru planetă, cât și pentru portmoneul tău. Închide robinetul când te speli pe dinți. Repară țevile și robinetele care curg. Reduce timpul dedicat filozofiei în duș. Astfel achiți mai puțin pe facturi și asiguri copiilor un viitor luminos. Știai că 25% din apă o cheltui pe scurgerile în toaletă? 30% pentru baie și duș, iar 20% pe spălarea hainelor. Gândește-te cum poți economisi de astăzi apa în casa ta. Investește în viitor. Investește în copiii tăi.